găsiți la Plastic Talks! În acest episod vom vorbi despre metodele de managere ale deșeurilor. Incinerare sau combustie. Se referă în principiu la gunoiul solid municipal care ajunge tot într-un loc așa unde să nu aibă contact lumea, se arde frumos pentru a putea fi transformate în reziduri și produse gazoase. Acum vin și eu și vă întreb așa, cu informațiile pe care le avem de la landfill. Păi da, emanațiile alea sunt puțin cam toxice, unde se duc tot în aer, nu? Dacă nu sunt controlate, bineînțeles. Și reziduurile, iarăși, unde le folosești? Gen, dacă ai un plan, eu ard gunoiul ca să mă folosesc de acele reziduri să le transform în nu știu ce, da, este un plan foarte bun. Hai să vedem cum îl punem în aplicare, pentru că de obicei nu se pupă planul cu ce o să iasă la final. Acum, hai că am vorbit puțin mai la general de gunoaie, dar acum vă spun numai despre plastic. Dacă se arde plasticul, vă dați seama că rezidurile rămân pe acolo, da? Hai să zicem, folosim ideea voastră. Luăm toate rezidurile alea și le ducem în altă parte să le convertim în ce vrem noi. Dar atunci când arzi o chestie, orice ar fi ea, nu rămân tot timpul reziduri macroscopice, adică să fie văzute cu ochiul uman. Rămân și reziduri acolo și după te întreb, mamă, dar de ce avem aerul poluat? Aer poluat, unde mai găsim și noi un aer pe care să-l respirăm ca lumea? Nici în pădure câteodată nu mai există, pentru că, de ce? Pentru că aduce vântul tot ce e în afara orașului, din alt oraș. Da. Și atunci, nici să arzi deșeurile din plastic nu este chiar foarte bine. Din nou, dacă nu știi și micile detalii, hai să zicem că ai în vedere și aceste reziduri. Deci, până la urmă, cum faci? Ce faci? Și gândește-te că folosind această metodă îți trebuie oameni specializați, îți trebuie ingineri, îți trebuie oameni care să manevreze mașinării, îți trebuie mașinării, îți trebuie bani, pentru că nimic nu poți să faci fără bani. Deci, toate metodele astea sunt cu dus și întors. De asta landfill-ul și incinerarea și combustia se află, să zicem așa, la baza piramidei, pentru că sunt cele și cele mai des folosite, dar care au și cele mai nefericite consecințe. Bine, poate este, o metodă să scapi de gunoi, de eliminarea deșeurilor. Ok, hai să spunem ce este important pentru noi. Să bem apă, da? Apă poți să găsești oriunde în lumea asta. În râu, în mare, apa de la ploaie, apa din scurgeri, din țevi, apa normală care vine și la robinet, apa îmbuteliată. Dar atunci când ne este sete, bem orice apă? Folosim orice metodă să nu ne mai fie sete? Nu. Nu pot să beau apa de la râu. Nu pot, pentru că are reziduri care nu sunt bune pentru mine. Și atunci ce beau? O apă îmbuteliată, care știu că este filtrată, sau apa de la robinet și sunt responsabilă eu de consecințe dacă nu este apa cea mai curată de la robinet. Păi și până la urmă, ca să elimin deșeurile, folosesc orice metodă, nu mă gândesc și la consecințe sau și la pașii pe care trebuie să-i fac ca să le realizez. De obicei, cum vedem, știm ce pași folosim, deci putem să folosim metoda, nu? Dar nu ne gândim și la consecințe. Ok, am eliminat gunoiul, dar nu ne gândim că poate metoda folosită
ne va afecta pe noi. Mai mult, deșeurile municipale nu sunt o sursă de energie regenerabilă, deoarece constau în materiale finite. Distrugerea prin ardere sau îngroparea acestor materiale creează o cerere pentru alte deșeuri, încurajând mineritul și exploatarea resurselor primare. Alte dezavantaje pot fi că acest proces este greu de construit și de menținut și că în incinerator se pot strecura materiale reciclabile. Știu că am zis că această metodă poate reduce deșeurile, dar mai sunt și alte avantaje ale incinerării. Poate produce încălzire și electricitate, reduce arderea petrolului, iar din acea cenușă se pot extrage anumite metale. Pentru mai multe detalii v-am lăsat un filmuleț în descriere. Cam atât pentru acest episod. Vă rog frumos să lăsați un comentariu, un like dacă v-a plăcut și, bineînțeles, sfântul subscribe ca să fiți notificați de fiecare dată când postez. Peace out!